Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împărăților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Fiecare dintre noi, la un moment sau altul, avem nevoie de mardoheu. Un mardoheu, nu știu cât de bine pronunț asta. În franceză se zice mardoche, e mult mai simplu de pronunțat. Dar mardoheu, fiecare dintre noi la un moment dat avem nevoie de un mardoheu, cineva care să ne ajute să ne crească, să ne dea instrucțiuni. E foarte interesant că atunci când Mardoheu, chiar o să citesc asta, Rut capitolul, nu, Ester capitolul 2, de fapt, o să mergem și la Rut, dar hai să mergem la Ester la capitolul 2, înaintăm puțin, versetul 8. Când s-a auzit porunca împăratului și hotărârea lui, a fost strâns un mare număr de fete în capitala Suza, sub privegherea lui Egai. Odată cu ele a fost luat și Estera și a dus în casa împăratului sub privegherea lui Egai, păzitorul femeilor. Fata i-a plăcut și a căpătat trecere înaintea lui. El s-a grăbit să-i dea cele de trebuință pentru găteală și hrană. I-a dat 7 slujnice alese din casa împăratului și a pus-o împreună cu slujnicele ei în cea mai bună încapere din casa femeilor, adică cel mai frumos apartament, putem spune. Estera nu și-a făcut cunoscute nici poporul, nici nașterea, căci Mardoheul o oprise să vorbească despre aceste lucruri. Este la palat acum, Estera, dar și acolo respectă anumite instrucțiuni primite de Mardoheu. Nu zicea, sunt la palat, îmi fac de cap acum. Deci vedem o Estera care urmărește, face ceea ce a primit ca și instrucțiuni de la Mardoheu și asta o va duce foarte departe. Și citeam despre Rut, am zis despre Rut, o să mă duc în Rut capitolul 2. Uneori cauți boazul tău și boazul nu vine până întâlnești Mardoheul tău, care se numește Naomi, care îți dă anumite instrucțiuni și tu ascult și împlinești acele instrucțiuni și îl găsești. Sau pe Boaz, adică Boaz devine soțul tău. Adică aici vorbesc despre Rut, de povestea lui Rut. O să citesc câteva versete. Naomi avea o rudă după bărbat. Acesta era un om foarte bogat din familia lui Elimelec și se numea Boaz. Rut Moabită a zis către Naomi, lasă-mă, te rog, să mă duc să strâng spice de pe câmp acelui înaintea căruia voi căpăta trecere. Ea a răspuns, du-te, fiica mea. Ea s-a dus într-un ogor ca să strângă spice pe urma secerătorilor și s-a întâmplat că ogorul acela era lui Boaz, care era din familia lui Elimelec. Și iată că Boaz a venit în Betlehem și a zis secerătorilor, Domnul să fie cu voi. Ei au răspuns, Domnul să te binecuvânteze. Și Boaz a zis slujitorului însărcinat cu privegherea secerătorilor, a cui este tinerul acesta? Slujitorul însărcinat cu privegherea secerătorilor a răspuns, este o tânără moabită care s-a întors cu Naomi din țara Moabului. Iar a zis, dăm voie să strâng și să culeg spice dintre snop rămase pe urma secerătorilor. Și de azi dimineața, de când a venit, a stat în picioare până acum și nu s-a odihnit decât o clipă
în casă. Boaz a zis către Rut, ascultă, fiică, să nu te duci să culegi spice în alt ogor, să nu te departezi de aici și rămâi cu slujnicele mele. Uită-te unde vor secera pe câmp și du-te după ele. Am poruncit sugilor mele să nu se atingă de tine și când îți va fi sete, să te duci la vase și să bei din ce vor scoate slujile. Atunci s-a aruncat cu fața la pământ și a zis, cum am căpătat eu trecerea înaintea ta ca să te îngrizești de mine, o străină? Boaz i-a răspuns, mi s-a spus tot ce ai făcut pentru soacra ta, de la moartea bărbatului tău și cum ai părăsit pe tatăl tău și pe mama ta în țara în care te-ai născut ca să mergi la un popor pe care nu-l cunoșteai mai înainte. Domnul să-ți răsplătească ce ai făcut și plata să-ți fie deplină din partea Domnului Dumnezeului Israel, sub ale care aripi ai venit să te adăpostești. Și a zis, o să capăt trecerea înaintea ta, Domnul meu, căci tu m-ai mânghiat și vorbele tale au mers la inima slujnicei tale. Da, pronunț cuvântul ăsta cu greutate. Și totuși eu nu sunt nici măcar ca una din slujnicele tale. La vremea prânzului, Boaz a zis către Rut, apropie-te, mănâncă pâine și moați bucate în oțet. Ea a șezut lângă secerator, i-au dat grăunte prăjite, a mâncat și a săturat și ce a rămas a strâns, apoi s-a sculat să culeagă spice. Boaz a dat următoarea poruncă slujitorilor săi, lăsați-o să culeagă spice și între snop și să nu opriți. Și chiar voi să scoate din snopii câțiva spice, să o lăsați să culege spice și să nu o înfruntați. Ok. E frumoasă această poveste, o citeam, dar vreau să ajung undeva. Hai să, versetul 18, a luat-o și a intrat în cetate și soacra sa a văzut ce culesese, Rut a scos și rămășițele de la prânz și le-a dat. Extraordinar. Soacra sa i-a zis, unde ai cules astăzi spice? Și unde ai muncit? Binecuvântat să fie cel ce s-a îngrijit de tine. Și Rut a spus soacrei sale, la cine muncise? Omul la care a muncit, a zis ea, se numește Boaz. Acum, Naomi are niște informații care Rut nu le cunoaște. Dar pentru că avea acest rol de mardohei în viața ei, în această împrejurare, uite ce face Naomi. Rut Moabita a adăugat verset 22. Și Naomi a zis către nora sa. Deci nora, de cea care este Nora. Da, nora sa. Ieri parcă ziceam cum se numește de socrul, cum numește socrul cel care s-a căsătorit cu fica lui. Înainte ziceam ceva, dar soția mea m-a corectat, mi-a zis că nu e așa, că eu ziceam, pe dacă fata se numește Nora, adică fata căsătorită cu băiatul se numește Nora, înseamnă că băiatul căsătorit cu fata se numește Norul. Nu se numește Norul, dar o să găsesc. În fine, probabil cumnat sau ceva de genul ăsta. În fine, hai să mă întorc la text. Și Naomi a zis către nora sa Rut, este bine, fiica mea, să ieși cu slujnicele lui și să nu te întâlnești, să nu te întâlnească cineva în alt ogor. Aici începe să-i spună anumite informații. Înțelepciune, experiență, începe să vorbească aici. Și vedem că ea se duce și face exact acest lucru. Și la capitolul 3, Biblia zice, soacra sa, Naomi i-a zis, fiica mea, aș vrea să-ți dau un loc de odihnă, ca să fii fericită. Și acum, Boaz, cu ale cui slujnicele ai fost, nu este el rudă cu noi. Iată, el are săvânturi la noapte
orzurile în arie, spală-te și ungă-te, apoi îmbracă-te cu hainele tale și coboară-te la arie, să nu te faci cunoscută lui până va ispravi de mâncat și de băut. Și când se va duce să se culce, însemnați locul unde se culcă, apoi du-te, descoperi picioarele și culcă-te și el însuți îți va spune ce să faci. Apoi poți să citești mai departe. Deci, e nevoie de experiența lui Naomi pentru a ajuta pe Ruth să găsească pe Boaz sau să provoace pe Boaz să facă ce trebuie să facă ca să o răscumpere. Dar când citești această întâmplare a lui Ruth, vezi cineva care știe să asculte și să facă și să aplice instrucțiunile foarte precise date de către Naomi, de către persoana care a adoptat-o ca fiica ei, care o crește acum, care avea grijă de ea, care își dorea să fie fericită și care acum îi transmite înțelepciune, instrucțiune. Și Ruth îl găsește pe Boaz. Uneori e nevoie de un Mardoheu, o Naomi, să-ți spună instrucțiuni exacte și precise și practice de ce trebuie să faci tu ca Boazul care îl cauți să devină o realitate, dacă pot să spun așa. Și aș putea să merg mai departe în Scriptură, dar cred că mai vreau să văd un exemplu în Domnul Isus. Dar cred că este clar acum când spun fără Mardoheu, nu este împărăteasă Estera. Dar există Estera, dar nu ajunge împărăteasă. Oameni care ajung sus, oameni de impact, au avut nevoie de un Mardoheu, cel puțin unul, dacă nu câțiva, care în anumite împrejurare să vină cu înțelepciune și instrucțiuni foarte specifice ca să ia deciziile și să facă lucrurile care le ajută să, pur și simplu, să fie propulsat, să zic, în destinul lor. Și aceste instrucțiuni a propulsat-o pe Ruth în destinul ei. Și destinul ei era extraordinar. Asta citesc în Matei 1, versetul 5. Matei 1, versetul 5. Cum instrucțiunile Naomi, Mardoheul lui Ruth, a propulsat-o, a ajutat-o să intre în destinul ei. Care a fost destinul ei? Matei 1 cu 5. Salmo a născut pe Boaz din Raav. Boaz a născut pe Obed din Ruth. Obed a născut pe Iese. Iese a născut pe împăratul David. Este destinul ei mareț, era să intre în genealogia Domnului Isus, era să intre într-o genealogie unde ea este mama unor regi, inclusiv regele David. Dar cum a intrat în acest destin deosebit? A fost un Mardoheu acolo, care se numește Naomi. Este un principiu spiritual
deschide toți ochii și o să vezi asta. De aceea, dacă nu ți-ai întâlnit încă Mardoheu și ai dorință să înaintezi și să împlinești planul lui Dumnezeu în viața ta, ar fi timp să te rogi pentru el. Ar fi timp să te rogi să spui, Doamne, am nevoie de cineva aici să mă învețe. Trimite-mi pe cineva. Arată-mi pe cineva. Condu-mi pași să pot întâlni cineva care să mă ajute aici. Da, poți să te rogi așa. Mi-amintesc când am stat o perioadă foarte departe de unde locuiam din cauza serviciului și eram singur. Am vorbit cu soția pastorului și m-a întrebat cum te simți. Zic că pe unde m-am mutat acum n-am prieten, sunt sigur, n-am cu cine să împărtășesc și am zis, e simplu, problema ta, pune-te în genunchi și roagă-te că Dumnezeu să-ți trimită oameni cu care să aibă părtășie. E prima mea reacție a fost, da, crezi că o să meargă asta, adică mă rog lui Dumnezeu să-mi trimite oameni pentru că mă simt singur. Nu mi se părea că puteam să mă rog așa. Dar apoi mi-a venit un gând care mi-a zis, dar de ce nu faceți? I s-a spus. Și prostim m-am pus în genunchi și exact asta am făcut. Și peste câtva timp, da, am întâlnit două, le numesc doi îngeri. În sensul, nu sunt îngeri în sensul că au venit din cer, dar îngeri în sensul că chiar Dumnezeu i-a trimis și am putut să avem părtășie. Atunci locuiam în Franța, dar continuăm să avem părtășie până astăzi, că ei s-au mutat înapoi. În România, Dumnezeu a răspuns la această rugăciune când eram singur și vreau să am părtășie. Cred că poți să te rogi. Dacă realizezi că ai nevoie de un Mardoheu, poți să te rogi să zic, Doamne, condu-mi pași. Cine să mă învețe aici? Cine să mă arate aici? Trimite pe cineva să mă învețe sau condu-mi pași către cineva de la care poți să înveți. Avem toți nevoie. La un moment dat sau altul, poate acum e o perioadă unde nu ai nevoie, dar îți garanteze, vine un moment în viața fiecare dintre noi unde avem nevoie de un Mardoheu. Ruth a trecut printr-o tragedie. Era acum într-o țară străină, dar era un Mardoheu de care a ascultat și a intrat în planul lui Dumnezeu pentru viața ei, un plan măreț. Să fie în genealogia Domnului Iisus. Să fie mama unor regi deosebite, cum este regele David. Să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Și Dumnezeu să-ți vorbească, să călăuzească pașii tăi mai departe. Que Dieu te bénisse.